nu uitați că joi la ora 17, adică la ora 5, pe canalul Claudii Puican se va lansa o nouă piesă. Mă întorc în hedinți. Aștept să îi dați inimioare, like-uri și să vă abonați la canalul Claudii Puican. Uitați-o și pe prietena mea frumoasă care se machiază. Ia uitați-o, dragii mei, vorbesc cu ea pe cameră. Salută vlogul! Bună! Vorbește și tu câte ceva despre tine. Nu. Dragii mei, ea este prietena mea, Adelina, și în curând voi face vlog și de afară. Yeah! V-am pupat! Vă place coafura mea frumoasă? Aștept să vă abonați la canalul meu de YouTube, Oana Alexandra Breciugă, și să-mi dați like-uri. Ca să ajung, vreau la acest video să strângem 40.000 de like-uri. Pa, pa!